Perché ne-am întreținut acolo. Aici am plecat. Să joace acasă, să joci. Da, da, da. Da, practic da. Da. Nu, azi. Am stabilit ceva? Eu nu pot. Trebuie să ajungeți la sens? Sensul care plecăm toți în același timp. Dar copii, ajută să dau cu mine să alegi.
Am crezut că faci. Da, până merge. Как мы будем знать?
stai aici sus. Leșină.
Acolo. Vezi, poliția. Da, unde?
Eli ya bu mu? Gente là. تروح على بوخارست وتاخذ فيزا على الجواز وتطلع.
duș, mai după cameră. Stai că dau pe totul asta. Numai nu-i dau ceva, wow, că nu prea am de unde să-mi iau.
sunteți doar povești, hai să spun așa. A znam, a i nemaš da kaže im momak četiri da ne god što ja to. Heti rääkistä pitkä sekaminen. Ja po visto, da je ni parada, ne znam,